Salutare, eu sunt Teodor și astăzi o să vă arăt cum să faceți bani gratis în car parking. Eu mi-am descărcat jocul chiar acum. Deci am 12,501 de bani și mașina asta care costă $23. Așa, este tunată. Intrăm pe Nescar. Dăm la ultima mașină. La mașina asta. Sau la Bugatti, la asta. Să spun că dau aici. Dai voi. Dar dacă ai banii pentru ea, să nu dai. Dai la ultima mașină, să n-ai bani. Dai voi. Și aici scrie what jet. Apeși aici. Și te uiți la reclame și câștigi 10.000. Câștigi foarte mulți bani și stai câteva secunde. Eu aveam 12.000, acum am 22.000. Și tot continui așa până faci rost de banii care vrei să-ți iei o mașină. Eu metoda asta am aflat-o din greșeală și am vrut să vă spun secretul meu și la alți jucători. Nu este o metodă grea, așa este numai bună. Acum am 32. Să scrieți în comentarii ce fan mașină sunteți. Ăsta este BMW. Eu sunt fan Audi. Care sunt fan BMW, nu dați comentarii urâte, că ce așa. Îmi doresc să iau mașina asta. Este 6.800. Mai vine 68 de lei. Că așa zic niște copii. Mașina este faină. Hai că vreau să văd cât prinde Golful. Și am auzit pe YouTube că Golful ăsta prinde 2 miliarde de kilometri. Dacă mergi la mecanic și dai undeva și așa, și am încercat și eu cu mașina asta. Nu asta. Asta. Și n-a mers. Și cred că este o păcăleală. Și vă mai arăt o metodă. Aici. Vă arăt un cadou la 19 ore. Ca să poți da cadoul ăsta mai repede, să-i scurtezi timpul, că la o zi primești unul. Ieși din parking. Dai la setări. La dată și oră.
Data și ora. Unde este? Cred că mie merge automat. Fosolan. Și la dată nu scriem 5 aprilie. Scriem 6 aprilie. Eu asta am văzut tot pe YouTube, să vedem dacă funcționează. Și acum ar trebui să meargă cadoul, că a trecut o zi. Ole. Vin de la Ribeira. Uitați, aici putem să-l deschidem. Și să vă spun, mi-a picat o mașină. Mi-a picat o mașină. Și cum dăm aici? Este 17 ore. Și vedeți că nu stau și pun pauză. Încercați și voi. Ies la setări. Și dăm 7 aprilie. Atunci mi-a picat o mașină. Stați un pic, că nu mi-a mers. Trebuie să mai încerc o dată. Să vă arăt că n-am multe mașini, să nu ziceți că este o farsă. Mașina asta nu aveam. Mașina asta este din primul joc. Asta m-am înșelat și am cumpărat-o din greșeală. What the fuck? Unde se... Bă! Unde e mașina mea? Am pierdut-o. What the fuck? Asta era. Cum așa? Da, merge. Pentru că n-am dat bani, tot 32 am câștigat-o asta. M-am speriat. Am doar 3 mașini. Ce noroc, mi-a picat o mașină. M-am și speriat. Aici este 17 și 58. Și vreau să merg să dau ora. Și dau pe 8 aprilie. Așa. Vedem dacă nu se întâmple așa ceva. Da, a mers. Trebuia să aștept. Mai avem unul. Să vedem ce ne cade. Să nu ziceți că am mai cumpărat o mașină pe ascuns. Tot alea 3. Și asta am câștigat-o. Roz. Îl deschidem să vedem, câștigăm bani sau încă o mașină. What the fuck? The fuck? Ești nebun? Vai de mine! What the fuck?
Ești nebun? Iar nu am aici, trebuie să intru aici la mașini și să cat jeepul care este, să vedem cât costă. Nu este asta. Dar unde este? Nu-l găsesc. Nu cred că este mai departe. Dar nu-l găsesc. Tir. Aici. Trebuie să fie aici, aproape, nu... N-are cum să fie mai departe. Da. El costă 43. Da, stați. Jet. Și eu n-am făcut nimic, numai trebuie să dau jet dacă îl câștig. Și am 4 mașini, am câștigat 2. Asta costă 49 și cu 43 este 49 și cu 43. 40 cu 40 este 80 și 9 și cu 3 92. Nu sunt sigur, dar 92. 2 mașini și pot să faci asta infinit. Mai încerc o dată să vedem ce noroc îmi cade. Tehnica mea și o tehnică care mă gândeam că este farsă. Mai încercăm o dată, dacă merge, 9 aprilie. Tot îmi vine un mesaj când schimb data. Să vedem dacă îmi mai cade o mașină care nu mă crede, să nu mă creadă, dar să încercați și voi. Ce e cu mașina asta? Parcă era roz. What the fuck? Ce s-a întâmplat? Da, era. Și mai este... Nu mai pot vorbi. Mi-a căzut BMW-ul. Și acolo când m-am uitat pe YouTube, i-a căzut o mașină și bani. Și mie 3 mașini. What the fuck? Și aici cred că nu mai am pe aia. Trebuie să mă duc să dau. Și am tot 32.000. Pot să nu mai fac. What the fuck? Asta cred că este. Vedem. Jet. Este asta? Da, asta era. Și tot 32,501. Eu vreau să încercați și voi. Mi-a picat 3 mașini. Eu vreau să mai încerc. Uitați-vă aici. Este 22 de ore, nu vă mint. Până se duce tot timpul ăla. Cât este ușor. Intrăm la setări, pur și simplu.
dată și oră. Eu cred că vă merge la toți. N-are cum. Da, mi-a venit pentru că văd, mi-a venit mesaj. Sunt foarte uimit. Nu mă gândeam să meargă, să fie așa ceva. Puteam păcăli jocurile. Da, băi, what the fuck? Ce mi-a căzut? Tot mașina asta ce mi-a căzut aici? Tot mașina sau ce? Aceasta. Tot aceasta. Cum așa? Dar nu cred. Poate mai este... Eu încerc. Uitați. Nu, aici este ceva. Uite-te la bani. Nu înțeleg. Spuneți-mi, mai este o mașină așa la fel? Bă, dar asta este un fel de Jeep. Și aia era lungă. Cred. Să vedem, am dreptate sau... Nu am dreptate. Poate mai este un fel de BMW albastru. Dar n-are cum să fie ăsta. Nu este. Ok, nu este ăsta. Da, sunt dezamăgit. Ăsta este Audi. Ăsta? Un BMW. Hai să încercăm la ăsta, dar nu cred. Da, nu. O mai încerc o dată. 19. Sunt dezamăgit. Aceasta și aceasta. Nu, dar mai încerc. Este așa. 11 aprilie. Aprilie. Vineri, sâmbătă. Văd că nu mi-a venit mesaj. Oare s-a întâmplat ceva? Ia mesaj. Sau ce mesaj era? Da, am o aplicație. Hai să încercăm. Ce o fi. Iar este asta neagră. Înțeleg. Deja am 3 mașini câștigate. What the fuck? Nu cred! Băi, ești nebun! Să încerc să o iau. Unde ești?
Unde ești? O mașină verde? Unde ești? Cred că este aici. Nu cred așa ceva. Asta este. Da, mașina de creștin. Virgula 0. Jet. Va. Da. Eu cred că câștigăm numai doar mașini. Doar mașini. Eu o să intru pe YouTube, unde am văzut și eu. Unde este? Stai. N-am scris car parking. Car parking. What the fuck? Nu găsesc. Cred că aici. Trebuie să vedem. Al punem așa. Car parking. Nu e aici. Mi-a părea unde m-am uitat ultima dată. Eu sunt Teodor SC.0. Am 3 videouri. Aici nu. Ori-am dat like acolo. Nu, ce păcat. Bogdan Hriscu. Spuneți mie dacă nu seamănă Radu Chirilă. Bogdan Hriscu. Cine se uită la Bogdan? Șari. Coliță este cântăreț. Iancu, m-a uitat. Miclea Costin. Este un om care face ATV vlog. Mocanu Bogdan. Nu găsesc. Cum să faci bani pe car parking? Aici are. Cu așa cum să mi-au auzit doar vocea. Bun, am intrat și pe online. De car parking multiplayer. În acest videoclip o să vă arăt una din metodele prin care puteți avea bani nelimitați pe acest joc. Înainte ca acest videoclip să înceapă, vreau să vă reamintesc că nu o să meargă decât dacă dați like acestui videoclip, decât dacă vă abonați canalului și lăsați și un comentariu la întâmplare. V-am lăsat cu clipul. Bun, băieți, primul pas este să aveți o mașină Chrome. Uitați cum am eu Audi-le ăsta Chrome. Ei, salutare dragi prieteni și bine v-am găsit la un nou videoclip din Car Parking, un videoclip în care vă voi prezenta cum puteți face bani. Da,
Mulți mi-a spus această întrebare în comentarii, mulți mi-au zis cum faci bani, cum nu știu ce, cum nu știu cum. Este O să vă cadou. arăt cum puteți face bănuți din car parking. O să fie două metode. Una așa și așa și una care chiar o să vă ajute și cred că aia e cea mai bună. Deci, Nu și este. până data viitoare. Asta este intră primul. pe car parking pe happy mode. Scoate asta. 1600 care pe acum nu se mai găsesc. Episod de car parking multiplayer. Astăzi o să vă arăt cum să faceți bani foarte ușor din car parking. Nu vă luați după youtuberii care zic, frate, bagă-te și fă parcări. Frate, hai să o luăm așa, mai lejer, adică eu am făcut o parcare. Uite, accept challenge. Îl vezi? Și pierd timpul. Cred că este asta. Vă arăt Da, ce da, mașină da. aș vrea să-mi iau. Uite și asta e fain. Da. Asta este, gata. Sincer, și eu am descoperit acum foarte recent, așa că dacă vă place jocul ăsta și mai vreți clipuri cu acest joc, nu uitați să apăsați de like acolo și dacă vreți să jucăm multiplayer, apăsați butonul de like acolo să strângă cât mai multe like-uri și lăsați-mi în comentarii părerea voastră despre acest joc. Deci, pentru început, vreau să vă arăt că am un Audi TT, l-am cumpărat acum recent, da, nu-i ceva wow, dar merge, cred că iau, nu știu, o mașină oarecare care nu ne putem... Nu. Și mi s-a părut că este drept aia. Scriu cum să curătezi timpul unui cadou de pe car parking. Nu găsesc. Nu mai găsesc, dar măcar am mașini și încercăm că pentru ultima oară, când filmez acum, pentru că vreau să închid, că am făcut-o deja prea lung. Atunci era 11, acum 12. Intrăm car parking. Avem și pătras țeapă, cred. Mai încerc o dată. Nu se poate. Cred că mai merge și așa un fel de țeapă, dar eu mai încerc o dată că nu sunt. Da. Așa. Dau 13. 13. Yes. Intru pe parking. Cred că o să pun titlul cum să faci bani și să câștigi mașini pe car parking.
Primul este cum să faci bani. Și ăsta cred cum să câștigi mașini. Avem un nou. Ce să? Era tunat? Nu vreau tunat. Era tunat ăsta, era negru. Acum mi-a dat. Aveam 32, acum am 119. Este și pentru bani și pentru mașini. Dar am avut mult noroc pentru că am câștigat mașini multe. Asta a fost video de astăzi.